Bună dimineața tuturor celor care vizionați acest video. Am să fac o citire intuitivă cu cartea Oracolul Angelic pentru a vedea ce mesaje vin în acest moment din partea îngerilor, arhanghelilor, ce ar trebui știut, ce ar trebui conștientizat, ce ar putea fi de folos, ce răspuns dau o cărță de oracol la o problemă poate care o aveți în acest moment. Vedem care sunt mesajele care vin în acest moment cu cărțile de oracol angelic, o citire intuitivă, așadar, în cărțile de oracol angelic. Trebuie și câte două, chiar cărți la un pachet înseamnă că îngerii, arhanghelii au ceva mai mult de spus decât de obicei. Sau e nevoie de ceva suplimentar de știut. Sunt două mesaje care vin cu ajutorul pachetului de oracol al Universului, al Alianței Galactice. Să vedem ce spun. Vedem ce spun aceste mesaje. Că omul pe pământ, omul pământului, cum ar veni, poate aici are poate și sensul de omul care lucrează pământul sau poate fi și legat de pământean. Pământenii au învață să se dezbrace de măști, să-și dea măștile jos, ca o ceapă, să zic așa, una după alta. Deci începe să se dezvăluie, să se cunoască pe sine. A iubi, a surâde cu inima și nu cu mintea, cu interesul adulta, înseamnă că este o artă care se învață nu din cărți sau de la profesor, dar fiecare din propria experiență, din propria, se găsește în ADN-ul fiecăruia această iubirea o are în ADN, doar că trebuie să o redescopere, spune mesajul. Și trebuie să știm că sunteți, spun mesajul așa, trebuie să știți acest lucru, că sunteți veniți pentru a reînvăța să vă surâdeți vouă înși vă, pentru a accepta așa cum sunteți, pentru a vă iubi și pentru a da tot ce e mai bun din voi, a deveni cea mai bună variantă a voastră. Armonia. Un alt mesaj care trebuie știut. Acum, el poate veni ca răspuns sau ca o conștientizare a unei energii de care aveți nevoie sau care este deja prezent în viața voastră să o folosiți. Armonia depinde de raportul pe care îl aveți cu Universul, cu mediul înconjurător, cu natura, cu relațiile interumane. Un alt mesaj este magia. Deschideți conștiința către toate posibilitățile și ca prin farmec viața ta se va transforma. Cu alte cuvinte, gândește pozitiv, gândește că Universul are de toate pentru toți, că e loc pentru toată lumea în Univers. Fie pe această planetă, fie mai sunt și alte planete, trebuie doar să găsim noi soluții, că sunt în mintea noastră. Avem în celulele noastre, în ADN-ul nostru, totul.
independență, ești liberă să-ți afirmi independența și magia vieții va acționa. Deci, cu alte cuvinte, e nevoie de mai multă independență personală. Această cunoaștere de sine în care să-ți afirmi independența, probabil că asta veți conștientiza, că aveți libertate, aveți liberul arbitru și vă veți dori mai multă libertate, liberul arbitru, mai puține condiționări. Un alt mesaj care vine, acesta am să-l citesc la urmă, mai întâi Arhanghelul Gabriel. Rămâi fidel în ție însuți, spune mesajul aici. Nu coborâ la compromisuri și nu renunța la ideile tale cele mai sănătoase. Rămâi fidel ție însuți, ascultă-ți vocea interioară, încrede-te în ea și urmează-ți viața după planurile tale, cum se spune. Este momentul să reflectezi dacă consider că ai o idee corectă, chiar dacă ai întâmpinat un obstacol, atunci poate că trebuie doar să te oprești și să meditezi, pentru că există o situație mai bună, o cale mai bună pentru a ajunge să-ți împlinești dorința, pentru a fi mai fericit. Schimbările sunt necesare pentru a-ți reveni, pentru a te repune pe cale. Poate că nu știi exact ce decizie să iei sau poate că ai impresia că ai greșit ceva, că ai făcut o eroare, dar doar poate că e nevoie să te oprești, să meditezi și cu siguranță vei putea repara eroarea sau găsi calea cea mai potrivită. Evită persoanele negative care te umple de negativitate sau îți aduc drame nedorite în viața ta. Un alt mesaj este aici, respect Dumnezeu, recunoaște perspectiva unică a fiecăruia pe drumul iubirii. Aici este vorba de respect reciproc, de a respecta drepturile altora, de a te respecta pe tine și a-ți dori mai multă independență, ceea ce este și mai devreme, și răbdare. Puneți întrebarea cum poți să-ți descoperi mai mult răbdarea. Văd aici un origami, poate să lucrezi ceva migălos ca să poți să faci acest exercițiu de răbdare. Pace, caută pacea, e nevoie de pace, poate veni un moment de pace. Deci sunt foarte multe mesaje de armonie, de pace, de a rămâne cu încredere în viitor, de a găsi soluțiile cele mai bune, pentru că sunt, universul îți dă foarte multe, poate, soluții, te poate inspira chiar legile universului, cum guvernează universul, spre exemplu. Poți găsi în știință, în tehnică, în natură, în natura, ne spune Dumnezeu, este cel mai mare pictor, cel mai mare arhitect, cel mai mare profesor, cel mai mare medic, cel mai mare preot, nu? Cel mai mare prieten, părinte, iubit, iubită, da? Deci te contopești cu divinitatea, te simți fericit și cum sunt persoanele care sunt foarte fericite și singure, nu? Pentru până își găsesc o pereche care să se potrivească cu energia lor, cu acele idei, acele concepții de viață, etc. Rămâi în pace, adu pacea jurul tău, fă pace cu tine, cu cineva, e aici un mesaj, sau dacă dorești mai multă pace, roagă-te acestui înger Cheilare se numește, care poate te ajuta să ai mai multă pace și armonie. Și iar din nou Arhanghelul Gabriel, care vine cu resurrecție, cumva o transformare, o schimbare, o autodepășire, autocunoaștere, cu zic așa, o reorientare, revoluționare, să zic așa, o inovare a ta, a locului în care ești, a societății, etc. Cumva aici văd că vin vești bune, spun mesajele aici, că vin niște schimbări pozitive care dă mai multă pace, liniște, armonie, independență, curaj, determinare, iubire, chiar visele se pot îndeplini. Deci, puteți învăța să iubiți din nou, să surâdeți din nou, sau asta va trebui să faceți, să vă autodeterminați să fiți mai fericiți, pentru că asta aduce armonie. Și erou spiritual, Arhanghelul Mihail,
Sunt luptătorul luminii divine care triumfă asupra forțelor întunericului, în suflu curaj celor care se ridică împotriva nedreptății și minciunii. Înlătur din ființa ta negativitatea și emoțiile perturbatoare. Puteți avea succes reușit prin rugăciune, poate prin intermediul Arhanghelului Mihail, rugându-vă să vă aducă mai multă dreptate, să înlăture din viața voastră, poate, defăimarea, minciuna, poate, nedreptatea, persecuția, negativitatea, emoțiile perturbatoare din interiorul tău sau din exteriorul tău prin cei cu care interacționezi. Poți avea poate în viața ta un ajutor, un prieten, vei descoperi un prieten care poate fi chiar o haină de stat sau vei fi tu un astfel de erou spiritual. Deci fie tu vei fi o persoană care vei lupta pentru dreptate, vei avea mai mult curaj, mai multă determinare să folosești prin metodele armonioase, liniștite, calme, pacifiste, poate cu ajutorul instituțiilor, spre exemplu a legislației, să poți fi un mediator care aduce pacea, care îndepărtează nedreptatea, minciunea, etc. Sau poate că te cureți spiritual prin rugăciune de influențe negative, nefaste, care cumva te-au necăjit, poate și din cauza unor nedreptăți, minciuni, etc. Cumva ai acumulat o energie, o frustrare, o supărare, o... Poate ai ajuns chiar să te victimizezi, să nu te mai iubești, să nu mai te respecti, să nu mai ai încredere în tine, pentru că ai avut parte de cineva care poate ți-a făcut vreo nedreptate, te-a desconsiderat, te-a umilit, te-a marginalizat, etc. Și aici ți-ai pierdut treptat, treptat, poate încrederea în tine devenind poate mai pesimist, cum ar veni. Și atunci această putere a Arhanghelului Mihail, rugăciunile către el, te ajută pe tine să ai mai multă încredere în tine, mai mult curaj, să ții la distanță nedreptățile, minciunile și chiar să le schimbi aceste energii într-un mod cu răbdare, cu înțelepciune, cu armonie. Văd aici aceste mesaje care ele poate au legătură unele cu altele, poate nu, vedeți voi cu ce se potrivește din ceea ce conștientizați voi, din ceea ce știți voi, ce răspuns poate veni către voi, că vin vești bune, așadar, de pace și armonie, mai mult aș putea să spun aici, de vindecare, de încredere în sine și de o dreptate, de mai multă independență, de mai multă dorință de a fi pe propriu, de a te descurca pe propriu, de a avea puterea să fii independent, să nu mai depinzi de alții. Cumva îți încep să te ridici, să zic așa, și alt mesaje. Chiar vin aici în mesaje de încurajare care spun așa, în ciuda tuturor dificultăților și lucrurilor oculte sau întunecoase, să zic întunecate, nefericite, ghinioniste, etc., continui să merg pe drumul care mi l-am ales în viață, pe, în profesie, în carieră, în relații, etc., cu multă forță și curaj. Mă țin tare, toate dificultățile dispar una după alta, și se realizează acum toate scopurile care îmi realizez acum toate scopurile care îmi stau pe suflet, toate dorințele sufletești. Cu ajutorul lui Dumnezeu acum iradiez deliberat și cu bucurie iubirea divină față de mine, față de cei care mă înconjoară și față de toată umanitatea. Urmez căile intuiției mele cu încredere. Rămân în ascultarea adevăratului meu, adevăratei mele voci interioare pentru ceea ce îmi doresc și mă las ghidat pentru crearea unei vieți mai armonioase și pentru binele meu. De fiecare dată când se închide o poartă, se deschide o alta mult mai frumoasă și mai mare. Inteligența divină este făcută să-mi încarce viața, să mă regenerez și acum sunt deschis, receptiv și mă străduiesc ca toate mesajele sale să le înțeleg, mesajele Universului, a inteligenței divine, să urmez aceste bogate instrucțiuni, să mă folosesc de aceste bogate instrucțiuni și sfaturi, să mă las ghidată intuitiv de această inteligență divină, de divinitate, cu alte cuvinte. Traduc aceste mesaje, că ele majoritatea care sunt aici,
Cărțile acestea sunt oracole angelice într-o altă limbă și le traduci, de aceea mai fac o pauză pentru ca să înțeleg mai bine mesajul care vrea să transmită că cuvânt cu cuvânt poate avea un sens, dar fraza în sine poate avea cu totul alt sens. Cam asta e din ce văd așadar pentru acum, în acest moment. Mesaje care vin sunt mesaje care vorbesc despre pace și armonie, independență și încredere în sine, despre cunoaștere de sine, despre respect de sine, despre iubire și armonie, despre pace și schimbări, transformări, eliberări, să zic așa, de condiționări, o reinventare, o modernizare, aș putea să spun, deci un viitor mai bun, vin niște schimbări, probabil la nivel personal sau chiar la nivel de societate, sau chiar voi veți face aceste schimbări cu mai multă determinare și încredere în voi pentru un viitor mai bun, mai pacifist, mai armonios, mai bogat, mai plin de abundență pe toate planurile. Acestea fiind spuse, eu vă mulțumesc că vizionați acest video, vă doresc să aveți parte de o zi minunată, binecuvântată, la revedere, să iubiți și să fiți subiți!